dragii mei, bine ați venit la Taroterapia! Bine v-am regăsit și bun venit tuturor celor care s-au alăturat de curând acestei comunități. Vă mulțumesc pentru faptul că sunteți aici, pentru prezența voastră, timpul vostru, comentariile voastre, pentru e-mail-urile voastre, pentru like-urile voastre. Această comunitate devine din ce în ce mai mare și se extinde tot mai mult în tot mai multe țări. Și vă mulțumesc că sunteți atât de activi. Astăzi vom face o citire interactivă despre tine, ascultătorule, și persoana care te interesează, care sunt energiile curente dintre voi și care sunt energiile din perioada următoare. Înainte de a trece la detaliile acestei citiri, aș vrea să vă anunț câteva noutăți. Site-ul www.taroterapia.ro este tradus acum în mai multe limbi, avem o traducere funcțională și vă invit să intrați și să descoperiți de asemenea niște secțiuni noi. Secțiunea de seturi de tarot, oracole, cărți și vom adăuga din ce în ce mai multe produse pentru că foarte mulți dintre voi ați cerut astfel de produse, așa că vă invit să intrați. În luna septembrie va fi disponibil pe site în formă înregistrată cursul de tarot intuitiv cu metoda Taroterapia. Voi da atunci detaliile la momentul apariției. Haideți să ne întoarcem acum la etalarea noastră. Așadar, o citire interactivă. Care sunt energiile curente dintre tine, ascultătorule, și persoana la care te gândești? Pentru primul grup avem acest set de tarot care se numește Teen Witch. Pentru grupul 2 avem tarotul viceversa. Toate cărțile folosite aici astăzi le puteți găsi pe www.taroterapia.ro. Haideți să alegem și câte o carte oracol pentru fiecare dintre aceste două grupuri. Pentru grupul 1 avem această carte oracol, Motanul încălțat. Pentru grupul 2 avem această carte, Zâna albastră. Așadar, în baza intuiției voastre, vă rog, alegeți și haideți să începem cu cei dintre voi care au ales grupul 1. Sunt aici cu cei dintre voi care au ales grupul 1, acest set de tarot, Teen Witch și această carte oracol, Motanul încălțat. Haideți să vedem împreună care sunt energiile curente dintre tine și persoana care te interesează, care sunt energiile în perioada următoare, de asemenea. Și pentru că ați ales această carte oracol, avem deja câteva indicii. În primul rând, avem un animal foarte devotat stăpânului său. Avem un atașament foarte puternic din partea cuiva față de altcineva. Avem un aliat de nădejde, o resursă foarte importantă. Cum rezonează asta cu povestea voastră? De asemenea, cineva care pune la cale o strategie pentru a facilita anumite lucruri cuiva foarte, foarte drag. Sau cineva care se dedică aproape necondiționat partenerului său. Dar pentru că această carte oracol ne arată o pisică neagră, probabil că vorbim și despre niște laturi ascunse, despre ceva mister, despre o zonă de secret în această conexiune sau ceva ce trebuie să fie revelat. De asemenea, mai vorbim despre un drum care duce la castel. Ce mai este oare de făcut între voi doi pentru a ajunge într-o situație de stabilitate în această conexiune? Haideți să vedem mai departe. Haideți să extragem niște cărți. Iată, s-a întors singură această carte pentru energia ta, ascultătorule, și pentru energia persoanei care te interesează.
7 de bastoane, 8 de monede. A sărit această carte a soarelui. Poate indica persoane din leu sau din săgetător sau din berbec. Poate indica această carte nevoia de claritate, nevoia de a părăsi o atitudine prea rigidă, de a ieși din orgoliu sau din încăpățânare extremă și a vorbi cu naturalețe. Avem o arcană a soarelui nu foarte obișnuită. Avem o arcană a soarelui care arată pe cineva în dificultate, cineva care încearcă să stăpânească impulsurile cuiva sau propriile impulsuri. Avem de asemenea aici persoane care sunt născute pe timpul zilei sau conexiuni care sunt formate pe timpul verii. Vom explora mai departe și vom mai da astfel de detalii. Haideți să vedem, apropo de energiile voastre. Avem aici o întâlnire sau o reîntâlnire. Aceste două personaje își dăruiesc ceva sau schimbă ceva. Ce aveți de schimbat cu această persoană? Ce fel de târg sau negociere aveți de făcut? Ce fel de lucruri concrete aveți de dat unul celuilalt? Sau cine a lăsat ce obiecte prin casa celuilalt? De asemenea, mai vorbim aici despre un cuplu care s-ar putea ca în perioada următoare să discute despre niște lucruri, despre niște articole, să pună la cale o anumită achiziție, să planifice ceva care are legătură cu ceva foarte, foarte concret. Interesant, în energia ta, ascultătorule, avem, spuneam, această idee a schimbului, dar care este primită foarte bine de partener. Așadar, o relație reciprocă sau o relație care începe să facă pași tot mai mult către reciprocitate. Și mă întreb cum rezonează cu voi. Apare aici de asemenea o interacțiune dintre semne de foc cu semne de pământ. Din partea acestei persoane vorbim despre creație, vorbim despre exprimare liberă, vorbim despre simț artistic. Persoana asta despre care întrebi tu s-ar putea să devină mai glumeață, mai jucăușă în perioada următoare. S-ar putea să-ți propună niște ieșiri care au legătură cu relaxarea, care au legătură cu voia bună. Persoana asta parcă începe să vadă lucrurile într-un mod ceva mai colorat. Așadar, iată, de la această energie cu care se deschide citirea, ajungem aici la aceste lucruri pline de culoare. Această persoană s-ar putea să înceapă, poate timid la început, apoi din ce în ce mai hotărât, să-ți propună să creați ceva împreună sau să vorbiți despre ce puteți realiza unul cu celălalt. Avem aici o muncă de echipă. La fel de bine cum spuneam că aici aceste două personaje se privesc în ochi. Aici nu mai vorbim despre ascunzișuri, pentru că, probabil, ceea ce pare încă să fie nu foarte clar, va deveni din ce în ce mai clar și din ce în ce mai detaliat. Avem de asemenea aici motanul încălțat care îl ajută pe stăpânul lui prin orice metodă să ajungă acolo unde își dorește. Avem aici pe cineva care ajută, susține în mod constant relația. Avem aici pe cineva care alege din când în când, sau foarte des chiar,
să închidă ochii față de neajunsurile partenerului. De asemenea, mai simt că vorbim despre o relație în care atracția dintre voi e puternică. Avem un motan și un măgar. Instinctele voastre sunt foarte, foarte treze unul în preajma celuilalt. Și mă întreb cum rezonează cu voi. Haideți să explorăm mai departe. Și a sărit această carte. Cineva e nerăbdător să vorbească cu tine, ascultătorule. Cineva îți va spune ceva. Avem o invitație de asemenea, avem o ieșire. Avem un motiv de bucurie. Avem aici un soi de petrecere, o aniversare. Avem o invitație la ceva ce bucură. Te bucură și pe tine și pe această persoană. Aflăm mai multe detalii. Mai putem avea aici o interacțiune dintre un semn de apă și un semn de aer. Vorbim despre cineva care își face un bagaj mic. Și ce va face oare cu acest bagaj mic? Haideți să vedem. Cineva se pregătește de un urcuș. Un urcuș care nu pare să fie deloc simplu. O persoană începe să fie din ce în ce mai hotărâtă să ajungă la un obiectiv important. Ceva din povestea voastră capătă o importanță deosebită pentru persoana despre care tu întrebi, ascultătorule. Și această persoană încearcă să facă niște mișcări aparent imposibile și totuși modalitatea prin care încearcă îi permite acestei persoane să ajungă la rezultatul său. De asemenea, vorbim despre o dinamică ce pare să fie cumva în aer, adică ceva nu este încă decis. Explorăm mai departe. Pentru cei dintre voi care au trecut printr-o separare, printr-o despărțire de această persoană, vorbim despre niște noutăți care vin probabil pe cale virtuală. S-ar putea să auziți ceva despre o plecare, s-ar putea să auziți ceva despre o călătorie, s-ar putea să auziți ceva despre o persoană dintr-un semn de pământ sau o persoană dintr-un semn de foc care are ceva dificultăți la serviciu sau într-o chestiune foarte practică. Parcă nu reușește să rezolve încă ceva. Haideți să cerem o clarificare. O persoană dintr-un semn de foc care se simte foarte chinuită de o anumită hotărâre pe care voi doi ați luat-o sau care caută cumva să ajungă la un acord și deocamdată nu a reușit. De 3 ori cifra 5. Schimbare, provocare. Situația curentă se va schimba, lucrurile nu rămân așa cum le cunoșteați voi în această conexiune. Avem aici pe cineva care trebuie să treacă printr-o transformare, simt, mai ales din punct de vedere profesional și mai ales în legătură cu partea sa financiară. Parcă ceva ar ține în spate această persoană, ceva ce are legătură cu viața sa de zi cu zi, dar în același timp, parcă această persoană va cere sfatul unei persoane potrivite sau încearcă să învețe ceva, încearcă să citească ceva. Dacă aveți, de exemplu, o problemă în relație, simt că persoana asta se duce și caută lucruri, inclusiv pe internet, da? Cum se face cu problema X sau de ce apare problema X? Care sunt posibilele soluții într-o situație ca asta? De asemenea, ce mai simt aici este că
Cineva s-a făcut foarte mare la un moment dat în această conexiune și cineva a rămas mic sau n-a mai reușit să ajungă la nasul acestei persoane care s-a înălțat. Atenție, dacă vorbim despre momentele de aroganță ale partenerului, aici s-ar putea să fie necesară o perioadă în care digerați foarte bine, pentru că aroganța nu este ceva ușor de procesat. Iertăm ușor multe lucruri, însă aroganța e ceva ce rănește mult. Așadar, cine s-a poziționat arogant sau cine încearcă să-și ia un soi de superioritate în legătură cu ceva ce se întâmplă între voi? Cine se pune undeva mai sus de ca și cum ar avea majoritatea răspunsurilor? Cine se oglindește tot timpul și cui îi place să fie foarte, foarte lăudat? Haideți să indicăm acum niște date de naștere. Avem 23, 26, 16, 13, 11, 8, 30, 28, data de 5, data de 17 sau 1. Ca inițiale avem următoarele litere, litera U sau litera V sau litera W. Avem de asemenea litera T, litera A, litera M sau litera J, litera L sau litera G. Această conexiune trece printr-o perioadă interesantă și haideți să vedem mai departe. Hansel și Gretel. Ceva este extrem de ispititor aici. Și ție și acestei persoane parcă v-ar fi dor de dulceața dintre voi. Parcă fiecare dintre voi se simte pierdut. Parcă sunteți pe un drum unde fiecare are atâta nevoie de celălalt. Iar indiciul pentru perioada următoare este ca să depășim cu bine provocările, ca să trecem peste orice pericol. Conceptul este împreună. Îți mulțumesc că ai fost cu mine astăzi, te aștept și data viitoare. Între timp, hai pe www.taroterapia.ro, găsești aici seturi de tarot, oracole, cărți, citiri personalizate, cursuri de tarot și alte surprize. Dă un like, lasă un comentariu și abonează-te la acest canal dacă ți-a plăcut acest video, iar până data viitoare, să ai grijă de tine! Sunt aici cu grupul 2, cu cei dintre voi care au ales tarotul viceversa și această carte oracol, zâna albastră sau zâna cu părul albastru. Și pornind de la această carte oracol, avem câteva indicii. Cineva care împlinește dorințele, cineva care poate să anime sau să aducă la viață ceva. Simt că ceva în povestea ta cu această persoană s-ar putea să fie înțepenit sau s-ar putea să fie într-un blocaj. Ceva pare să fie artificial sau lipsit de vitalitate între voi doi și explorăm în continuare ce fel de detalii apar despre energia ta și energia acestei persoane, energia conexiunii voastre în prezent și în perioada următoare. Avem de asemenea culoarea albastru, care poate să fie relevantă pentru tine, ascultătorule, sau pentru această persoană. Persoane care sunt născute în luna septembrie, în iulie sau în februarie, sau conexiuni care au început într-una dintre aceste luni. Avem de asemenea indicat aici pe cineva în fecioară. Haideți să vedem mai departe.
energia ta, ascultătorule, avem ceva ce este pus în pauză. Avem ceva ce pare să fie stagnant sau ceva ce întârzie. Mai putem avea o răzgândire. S-ar putea ca tu, ascultătorule, să-ți fi schimbat părerea despre această persoană. S-ar putea ca tu să începi să vezi lucrurile dintr-un alt unghi. Pentru că avem tarotul viceversa, obținem indicii și de pe cealaltă parte a acestei arcane. Și dacă aici aveam niște persoane care privesc, aici avem acest personaj singur. Așadar, posibil ca tu să te fi simțit destul de singură în ultima perioadă sau să-ți fi luat o perioadă de pauză să te gândești la niște aspecte în legătură cu această persoană despre care întrebi. În energia acestei persoane, în schimb, avem ceva ce se mișcă foarte repede. Ceva ce vine dinspre el sau ea către tine cu viteză. Avem ceva extrem de focusat. Atenția acestei persoane se îndreaptă către tine, parcă mai mult decât s-a îndreptat vreodată până acum. Aici vorbim despre mesaje, aici vorbim despre o întâlnire care vine pe neașteptate, vorbim despre o propunere, vorbim despre o călătorie sau două persoane care se întâlnesc după o perioadă mai lungă în care nu s-au văzut, ori cineva care poate să vină de la distanță. Mai avem de asemenea pe cineva în pești sau avem semne de aer care pot interacționa cu semne de foc. Haideți să vedem ce se întâmplă aici, pe spatele acestei arcane. Pe spatele acestei arcane vedem o furtună sufletească. O furtună prin care această persoană despre care tu întrebi trece de ceva vreme. Ceva supără această persoană, ceva frământă foarte mult această persoană. Această persoană ia o decizie rapidă în privința ta sau îți comunică ceva destul de important după o perioadă în care s-a gândit foarte mult și a avut aceste multe frământări. O noapte foarte agitată care arată probabil o persoană care doarme destul de rău, doarme puțin sau are un somn foarte agitat, plin de tot felul de vise. Haideți să obținem niște detalii suplimentare. Două persoane care aparent stau cu spatele una la cealaltă. Două persoane care vor să dețină adevărul și vor să dețină puterea în relație. Voi doi sunteți fermi, destul de fermi pe pozițiile voastre. Nu ați vrea să renunțați, niciunul. Parcă în momentul ăsta ați vrea să dați fiecare o lecție celuilalt. Parcă în momentul ăsta așteptați ca celălalt să facă un pas. Și dacă întoarcem aceste arcane, observăm doi bărbați foarte puternici. Observăm pe cineva în berbec sau pe cineva în Capricorn, Fecioară sau Taur. Interesant că în această conexiune energia masculină este predominantă, adică fiecare dintre voi are un cuvânt greu de spus în dinamica relației. Și atenție, fiecare dintre voi are un input foarte valoros. Fiecare dintre voi are câte o strategie. Fiecare dintre ele sunt interesante. Întrebarea e pe care să o alegem. Atunci când un împărat se întâlnește cu un rege, ce se întâmplă acolo?
cum vor ajunge ei la o alianță. Haideți să explorăm mai departe. Devine din ce în ce mai interesant. În energia ta, ascultătorule, niște planuri de viitor. În energia acestei persoane, nevoia de a alege între două situații, între două lucruri, între două persoane, între trecut și viitor. În energia acestei persoane, nevoia de a-și găsi un spațiu de relaxare, de joacă, de ieșit din strategii și din planificare, o persoană care spuneam că vine după o perioadă cu multe încercări și care și-ar dori să nu se ajungă la o situație extremă. Este o persoană care nu poate renunța la tine, ascultătorule, dar care are de renunțat la ceva, la altceva sau la altcineva. Sau are de lăsat în spate ceva anume. Haideți să explorăm în continuare. Pentru tine, ascultătorule, o dorință se poate împlini în perioada următoare. Pentru tine ceva foarte valoros se apropie. Iată, ceva se apropie pe neașteptate și se leagă această figură feminină de zâna albastră pe care am văzut-o aici. Ceva care are legătură cu o dată de 9, 19 sau 29 sau ceva ce se anunță în luna septembrie. Vorbim aici despre o împlinire a unei dorințe mai vechi, care vine într-un moment în care tu, poate, ascultătorule, renunțase și să mai speri. Probabil că ai parcat această dorință sau cumva te resemnasești că ea nu se va materializa. Și totuși aceste cărți indică faptul că dorința, în foarte multe cazuri, se va materializa. Va veni la viață. În energia acestei persoane, o dorință de a pune lucrurile la punct. Caută o alianță, caută o cale tradițională, caută în mod convențional să ajungă la tine sau la inima ta. Această persoană își mai menține totuși această mască pe chip, adică încă se teme. Se teme să se arate cu adevărat. Haideți să vedem ce avem aici. Această persoană se teme să se arate cu adevărat pentru că niște răni ale sale din copilărie încă sunt acolo prezente, încă sunt deschise și această nesiguranță vine dintr-o perioadă a vieții sale când această persoană era foarte, foarte fragilă. Caută cu mintea sa niște soluții, caută cumva un mod de a comunica cu tine, ascultătorule, și de a-ți explica. Simt foarte mult aici explicații. Așadar, de a-ți expune modul în care vede lucrurile. Această persoană care spuneam că se teme din cauza unor probleme din istoria personală. Și haideți să vedem în mod curent de ce se teme. Se teme de abandon această persoană. Se teme de o schimbare nefavorabilă. Se teme că nu va ajunge la tine sau nu va mai ajunge la tine.
Se teme că va pierde, că te va pierde, că va rămâne în frig, că va muri de frig. Distanța dintre voi, dacă sunteți acum într-o situație de distanțare fizică sau emoțională, îi face foarte rău acestei persoane și iată, vedem aici un detaliu suplimentar față de această carte inițială. Această persoană nu suportă ideea de a te pierde definitiv. Și haideți să vedem mai departe. Și-au ieșit două arcane majore. Temperanța și îndrăgostiții. În perioada următoare, conexiunea voastră va avea o nouă șansă. În perioada următoare, ceea ce părea de nerezolvat s-ar putea să se rezolve chiar mai simplu decât v-ați fi așteptat. De asemenea, mai simt aici că vorbim despre o interacțiune dintre cineva în Gemeni și cineva în Săgetător sau semne de aer cu semne de foc. Cred că mai apăruse acest detaliu. O conexiune care începe să fie din ce în ce mai strânsă. Două persoane atât de diferite care pot merge mână în mână. Două persoane care au trecut prin multe teste, încercări. Două persoane puternice. Două persoane care pot avea puncte de vedere diferite, dar care pot ajunge la această uniune alchimică, care pot ajunge la o profunzime deosebită, care pot rezolva ceva foarte important. Îți mulțumesc că ai fost cu mine astăzi, te aștept și data viitoare. Între timp, hai pe www.taroterapia.ro, găsești aici seturi de tarot, oracole, cărți, citiri personalizate, cursuri de tarot și alte surprize. Dă un like, lasă un comentariu și abonează-te la acest canal dacă ți-a plăcut acest video, iar până data viitoare să ai grijă de tine!